Cu un ficat avariat grav și intoxicat cu creierul făcut pilaf de la legale de căcat. Să tot să dorm în gară, doar pe unde apuc eu sunt loc. Și-am luat mai multe halucinogene decât ai la tu. Am stat pe străzi cu brigăți în continuu, du-te vino. Ceană și sprinceană dacă vine Nino. Dar pe străzi e o vorbă și trebuie să ți-o spun. Dacă nu faci pârnaie poți să ajungi la nebun.